Părea că totul este bine. O casă, masă, o relație, totul părea că e așa cum mi-am dorit. Și atunci când sentimentul, golul din interior nu dispare, normal că încep să te întrebi ce lipsește real. Deci nu în exterior lipsea, înseamnă că lipsește în mine. Și atunci am început să fac terapie și asta se întâmpla pe la 27 de ani. Și am făcut ani de zile, peste un deceniu terapie, o dată pe săptămână sau la 2 săptămâni, doar că eu n-am apucat să vindec prea mult. Mi s-a spus atunci, clar, vezi că ai o disociere emoțională pentru că ai început de mică pe scenă și tu la 13 ani ai rămas emoțional acolo, ai înghețat și peste noapte s-a format un adult care a trebuit să facă față acestor probleme din cariera, din muzică, pentru că am povestit cum, bătăi, certuri, tot ce s-a întâmplat în perioada aceea. Și am înțeles chestia asta cu disocierea, că eu aveam momente în care eram extrem de copilăroasă și momente în care eram extrem de bătăioasă, matură, dură. Și de unde această duplicitate? De acolo, din disocierea emoțională. Și eu am înțeles că trebuie să fac această conexiune între adultul de azi cu copilul de atunci, să creez o punte. Pentru că de multe ori adultul era cu spatele la copil. Și când aveam de rezolvat lucruri, adultul călca pe copil și nu îi dădea atenție.